Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală în care vreau să vedem încotro se îndreaptă relația în care te afli sau încotro se îndreaptă viața ta personală, viața ta de dragoste. Hai să vedem. Iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai un mesaj cu siguranță aici. Bun, în primul rând aici văd că sunteți într-o perioadă în care se iau decizii foarte importante. Poate unii nu prea comunicați, sunteți mai reci. Să știți că din punct de vedere karmic, această relație ar trebui să dureze foarte mulți ani, sau foarte mult timp. Dacă sunteți deja de foarte mulți ani împreună, să știți că iubirea aceasta poate reveni la fel cum a fost la început. Pe de o parte. Pe de altă parte, dacă nu vă aflați de mult timp împreună, văd că o să mai dureze ceva timp până se clarifică lucrurile. Sunteți foarte mult puși pe gânduri, atât voi cât și cealaltă persoană, și văd aici că încercați să ajungeți la un numitor comun. Încercați să ajungeți la o înțelegere. Vedeți că dacă sunteți într-o relație de trio, povestea asta mai durează mult și bine, indiferent de informațiile pe care voi le aveți. Apoi, pentru cei care vreți să vă împăcați cu cineva și momentan sunteți în pauză, reușiți, vă împăcați, dar tot acolo ajungeți. Pentru că ceva s-a încheiat aici. Văd luna, da? Poate fi o relație mai ascunsă. La un moment dat, la o vreme de seară, vedeți că poate să apară o discuție foarte aprinsă, care ține de copii sau care ține de comportamentul mai copilăresc, mai imatur, a unuia dintre voi. Parcă apare războiul, apare lupta. Puteți să aveți un copil aici pe neașteptat. Dacă aveți o relație la distanță, este ca și cum vă revedeți, vă întâlniți după ceva timp, dar veți rămâne foarte mult mirați unul față de celălalt în ideea aceasta de cum arătați, în ideea aceasta de cum vă comportați. Sunt niște probleme aici, asupra cărora nici voi, nici cealaltă persoană nu prea aveți toate informațiile. Mai văd că este o persoană de destin, pe de o parte, probabil trăiți o relație foarte profundă sau ați avut o relație profundă. Pentru cei singuri, vedeți că poate apărea o nouă persoană, dar fiți foarte atenți că ori mai are pe cineva, ori mama sau o femeie are un rol aici foarte important în viața lui sau în viața ei. De asemenea, văd că e posibil să cunoașteți aici pe cineva și atunci când cunoașteți, parcă renunțați la ceva din trecut sau renunțați la trecutul vostru, alții dintre voi. Posibil și acest aspect. Văd mult stres pe ideea aceasta de viitor, da? Pe ideea aceasta de stabilitate. Parcă nu știți încotro merg lucrurile. O problemă pe care o aveți cu niște acte sau cealaltă persoană are astfel de probleme, care țin de a încheia ceva, de a se elibera dintr-o situație, de a împărți ceva. În unele cazuri văd că da, până la urmă reușește, se eliberează, dar mai durează. Și văd aici că o să primiți voi această ofertă de a fi împreună. Cumva, parcă e ca o cerere în căsătorie. Dar fiți atenți, da? Din acest punct de vedere.
Momentan văd că cineva are probleme în relația cu un copil, da? Nu prea comunică, sau poate în momentul de față vă întâlniți foarte mult cu această persoană și stați de vorbă, comunicați, sunteți mai copilăroși atunci când vă întâlniți, faceți tot felul de activități din acestea, parcă vă jucați împreună cu diferite lucruri, vă jucați, știu eu, cu ideile, cu mintea celuilalt, cuvintele iarăși au un rol important aici, văd. Puteți să aveți de a face cu o persoană mai matură, mai văd iarăși aici. O persoană foarte sinceră, dar este o persoană mai izolată din fire, căreia îi place să stea singură, să stea până târziu, noaptea. Și este cineva care, repet, are probleme în relația cu un copil sau cineva care nu poate să facă, nu știu, copii sau nu-și dorește copii. Văd o apropiere mai mare între voi, însă în următoarea perioadă și în urma unui drum lung, în străinătate sau o călătorie îndepărtată, într-un alt oraș, în altă țară. Aici, după acest lucru, văd că totul se clarifică între voi și devine o relație mult mai romantică, mult mai frumoasă. Parcă se încheie, parcă se finalizează, nu știu, un divorț, o despărțire, o moștenire sau poate o problemă pe care ori voi, ori cealaltă persoană o aveți pe zona profesională. Se vede clar acest aspect aici. Iarăși. Bun. Repet, această relație durează foarte mult timp sau o să dureze foarte mult timp. În momentul de față, această persoană se gândește foarte mult să vă propună ceva. Parcă vă spune, uite, hai să vedem cum facem, uită de problema pe care o am la locul de muncă, uită de problema pe care o ai tu încă cu rudele, cu niște acte, pentru că asta e ceea ce vă ține pe voi în loc aici, dragilor. Și parcă la un moment dat o să petreceți împreună niște momente foarte frumoase, lângă o apă sau într-un loc mai ascuns, la o vreme de seară. Văd foarte mult romantism, iar apoi văd că lucrurile se clarifică și mai mult între voi. Dar vedeți că în relațiile în care lucrurile nu mai funcționează absolut deloc, poate să apară o altă persoană, în urma unei călătorii pe care unul dintre voi o face. Da? Există marea probabilitate. Depinde în ce situație vă aflați. Da? Bun, dragii mei, haideți să vedem și zodiile implicate și avem așa: Balanță, Fecioară, Rac, Scorpion, Săgetător, foarte puternic zodii de apă, mai văd și Pești, de asemenea Taur, Fecioară, Capricorn, da? Și zodii de aer, mai văd Vărsător și Gemeni. Dar nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Nu uitați să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, să apăsați butonul de like. Sunt funcții absolut gratuite pentru toți. Iar pentru cei care doriți să mulțumiți, pentru cei care doriți să mă ajutați să cresc acest canal, tot ce trebuie să faceți este să dați acest videoclip mai departe sau să recomandați canalul unei persoane dragi vouă. De asemenea, dragii mei, vă invit cu drag și în comunitatea acestui canal, dacă doriți. Acolo aveți acces înaintea tuturor la citiri și, de asemenea, acolo aveți acces și la citiri speciale doar pentru membrii canalului și astfel îmi susțineți și mie activitatea. Dar pentru cei care doriți, puteți să apăsați și butonul mulțumesc.
Dragii mei, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc încă o dată pentru vizionare și vă invit la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Vă doresc o zi sau o seară binecuvântată. V-am pupat!